Rozi, trebuia, da, am uitat. Nu m-am gândit. Iari cu minte, iari baby cu minte. Și de ce ai bătaie pe mine? Da, auzi, și la școală tot așa ai bătaie pe mine? Că da. De concurs pentru că urmează semifinala de Cha-Cha. Lansează perechile 27, 38, 39, 46, 47, 48, 62 și 72. Seria 1, așadar, la categoria de vârstă 8-9 ani, s-au pregătit de Cha-Cha. Mulțumim, aplauze pentru seria 1, invităm acum și seria a doua. 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84 și 90. Seria a doua, la categoria de vârstă 8-9 ani cu Cha-Cha. Tot așa, în rugămintea să ocupați tot ringul de dans și pe mijloc se vede foarte bine. Puteți să vă apropiați cât mai aproape și de mine. Mult succes la Cha-Cha! Mulțumim! Aplauze pentru categoria de vârstă 8-9 ani. Să știți că nu mai e mult până la festivitățile de premiere. Abia aștept să văd ce premii vor lua acești copii minunați. Invităm pe ringul de dans, categoria de vârstă 10-11 ani, perechile 43, 44, 45. Alții danseze corect pe ringul de vals dance sau pe ringul de Cha-Cha. Un al doilea criteriu pe care arbitrii l-au urmărit a fost acela ca postura dansatorilor să fie una corectă. Și o să vedem clasamentul pe care l-au realizat în cadrul programului de dimineață. Dar acum, cu aplauzele dumneavoastră, aș dori să invit
toți concurenții pe ringul de dans. Perechile și fetele solo să poftească aici ca să mai avem ocazia să vă susținem odată cu aplauze. O să vă rog să vă aliniați așa cu fața către spectatori. Absolut toți copiii minunați care în această dimineață mi-au impresionat cu dansul lor Varzlet și Cha-Cha-Cha. Dragi părinți și copii, astăzi toată lumea este câștigătoare, așa că vă felicit pentru concursul pe care l-ați trecut cu succes. Toți copiii vor fi premiați cu premii din partea organizatorilor și a sponsorilor, medalii și cadouri. Totodată, diplomele de concurs vor ajunge la antrenorii dumneavoastră și se vor înmâna copiilor din programul de dimineață. Momentan primesc cadourile, dulciurile și medalii, astea sunt cele mai importante, iar apoi, bineînțeles, și diplomele vor ajunge la dumneavoastră. Și să știți că nu numai copiii sunt câștigători în această duminică, ci și părinții. Ați avut ocazia să petreceți o dimineață frumoasă alături de copiii dumneavoastră și ne-ați încântat cu un spectacol deosebit. Bravo copii! Mulțumim părinților pentru participare și implicare, mulțumim sponsorilor pentru cadouri și mulțumim, bineînțeles, organizatorilor pentru invitație, Dinu și Noemi. Vă mulțumim pentru această ediție frumoasă. Cupa Shall We Dance, ediția numărul